dragule. Mama, tu ai pus afiș cu mine că am dispărut? Da, l-am pus de 1 aprilie. Ce, n-ai râs? De ce? Ca să fac o farsă. Păi nu te-am văzut de atâta timp că puteam să te dau dispărut. Ce dispărut, mă? Știi că am programul încărcat la job, nu pot să iau pauză așa oricând. Am fost mai aglomerat. Da, tu ai fost aglomerat și eu am făcut o glumă. Și deci tu vrei să-mi zici că de câteva luni bune afișul ăsta aici, din 1 aprilie? Din luna aprilie anul trecut. Mama! Păi cum, dar tu de-abia acum îl vezi, dar l-am pus și pe Facebook. Poftim? Da, l-am pus pe Facebook la mine. Dar sigur că tu n-ai văzut, că dacă îi dădea share Microsoft sau Elon Musk, ai fi văzut. Dar pe mine nu mă mai vizitezi. Bine, am înțeles, dar chiar în halul ăsta să pui... Am mai vorbit despre postările tale de pe Facebook, adică nu ți-o scris ceva cunoscuți, lume, prieteni, să te întrebe ce s-a întâmplat. Ba da, dar sigur că mi-au scris. Serios? Cine? Cine ți-a scris? Ei, nu știu să zic acum cine, da? Mulți. Hai că uite, bate cineva la ușă, probabil tot ca să întrebe de tine. Și uite, îmi dă și laptele în foc, să faci pauze și să mănânci. Stai, mă, nu...